ajunge la final și nu veni cu mâna goală. Care hai mai bine acasă, care eu mai bine pas. Tu vrei să fii și aplaudat sau vrei mereu numai să pauzi, a? Depinde de sigur de ce-ți dorești, doar că trenul de obicei nu așteaptă cât te gândești. Tu la asta zi de zi nu prea pare când tinerești. Tu vezi să faci, dar să nu cauți pe cine să învinuiești. Noi nu credem în Doamne, nu plângem și stăm sus. Nu interesant, ce nu e chiar luz. Noi nu credem în stări, talent și virus. Cineva cu crică, iar cineva cade sus. Noi nu credem în Doamne, nu plângem și stăm sus. Nu interesant, ce nu e chiar luz. Noi nu credem în stări, talent și virus. Cineva cu crică, iar cineva cade sus. Mecanismul nostru cel mai des e mecanism de apărare. Doar că unii înțeleg, iar alții se iubesc prea tare. Noi nu râdem la urmă, noi râdem când îi de râs. Dar caravana noastră aude din spate, mă trage plâns. Știm că nu e ușor din nou, dar nici am spus. Am căutat cărări ușoare de parcurs. Tot ce vine prea ușor, ușor s-a dus. Așa că dai și dai și dai, că niciodată nu-i de ajuns. Noi nu credem în stări, talent și virus. Cineva